Muzeul Sătesc de la Sângeru este găzduit de o clădire care datează din secolul al XVII-lea, reprezentativă pentru arhitectura rurală de sfârșit de ev mediu românesc. Și muzeul este din anul 2001, care a luat inaugurare. Am participat, deci au participat toți, bineînțeles că aparținem de Muzeul de Istorie din Ploiești, o secție a Muzeului de Istorie din Ploiești. Facem diferite acțiuni cu copii de la școală, cu domnul profesor și cu, bineînțeles, și vizitatorii care ne vin de ne calcă pragul în acest muzeu foarte frumos și deosebit. Muzeul prezintă evoluția comunității sătești din zonă din punct de vedere istoric, etnografic, dar și prin prisma vieții spirituale. Patrimoniul muzeului este alcătuit din donații ale familiilor din localitate. Familii din localitate sunt donatorii acestor obiecte care o să le vedem fiecare în parte. Și cazania, și Biblia, și octoihul, deci toate sunt donațiile de la biserica de aici, din parohia Sângeru. Anual, în cadrul muzeului sunt organizate atât expoziții temporare cât și alte manifestări culturale educative.